aveam 15.000 de euro și dacă n-aveam, știi ceva, dacă erau băieți, nu cereau banii ăștia pentru că știa că e nevoie de bani pentru mine. La televizor sunt băieți. Să vedem unde mai sunt ei băieți. Trebuie să știe toți că noi oricum suntem împreună până la capăt. Indiferent că o să numească la familie, indiferent că o să numească altfel, noi toți ăștia suntem, Sișu și Puia. Și ne doare în pulă, mergem până la capăt în felul nostru. Și abia aștept să ies afară, pula mea, să le arăt că abia suntem la început, abia am început să facem treaba. Abia acum am început. Asta trebuie să știe toți. Nu ne e frică de nimeni și mergem până la capăt. Și cine o să cumpere albumul o să audă acolo despre ce e vorba. Și o să înțeleagă și o să știe care e adevărul. Apoi ne pișăm pe voi, noi și toți cei care sunt ca noi. Lumea o să ne zică tot la familia, toți și tot Puia, nu știați deja. Odată în avocați, nu mai sunteți băieți, nu mai sunteți vagabonzi, ce pula mea vreți? Noi sunăm avocații să ne scape de pușcărie, nu să ne învețe în pula mea vreo șmecherie. Grasule, lumea trebuie să știe cine ești, că nouă nu poți să ne vizi povești, să ne prostești. Suntem născuți, crescuți în București, foamea de bani te face să înnebunești. Că pe Sișu l-au băgat nevinovat, nu va interesa numele la familia, nu voi l-ați inventat. Șmecherește era să scrieți o scrisoare pentru frații de la închisoare, dacă chiar vă doare. E foame de bani, e foame de bani, băieți. E foame de bani, e foame de bani, băieți. E foame de bani, e foame de bani, băieți. Lumea trebuie să știe ce fel de băieți sunteți. E foame de bani, e foame de bani, băieți. E foame de bani, e foame de bani, băieți. E foame de bani, e foame de bani, băieți. Lumea trebuie să știe ce fel de băieți sunteți. Atitudinea mea e vagabonțească și comportarea mea pur românească, golănească. Nu mă comport tiparului obișnuit și asta nu convine nici măcar celor care spun că sunt ca mine. Oamenii ca noi trăiesc ceea ce voi vorbiți, visați, sperați, dar nu ne semănați. Și aveți grijă ce vorbești, ce dai din gură. Cine seamănă, voi culege doar furtună. Voi sunteți mafia, eu sunt Borato Catani. Vă dăm la muie banii, au trecut ani. Golanii s-au făcut afaceriști. Nu cotizăm la casa voastră de pomiști. Știți cum e să fugiți de gardă când faci combinații zi de zi pe stradă. Vă dați experți în viața de cartier, dar de mult nimeni nu v-a mai văzut prin el. E foame de bani, e foame de bani, băieți. E foame de bani, e foame de bani, băieți. E foame de bani, e foame de bani, băieți. Lumea trebuie să știe ce fel de băieți sunteți. E foame de bani, e foame de bani, băieți. E foame de bani, e foame de bani, băieți. E foame de bani, e foame de bani, băieți. Lumea trebuie să știe ce fel de băieți sunteți. Niciodată nu am fost nebun după scandal, până când a trebuit să înfrunt ura vagabonților. Chiar în selăja zile și nopți petrecute în stradă, alături de cea mai periculoasă brigadă. Mă învaț să fiu atent la tot ce se întâmplă, căci pentru bani nu e o întâmplare, o gaură întâmplă. Cum pula mea poți să spui că m-a învățat ceva, când tot ce știu că m-a învățat strada. Banii care au luat casete și-au luat țeapă, o să dea cu ele de pământ ca să le sparg. Sișule, fratele tău e aici, dușmanii mor când o să ieși, o să le zici direct în față ce spun eu acum. Poate o să nimerești un judecător mai bun. Dacă nu știați, vă aducem iar aminte. E ochi pentru ochi și dinte pentru dinte. E foame de bani, e foame de bani, băieți. E foame de bani, e foame de bani, băieți. E foame de bani, e foame de bani, băieți. Lumea trebuie să știe ce fel de băieți sunteți. E foame de bani, e foame de